Este 5 după amiază, este a doua zi de campanie și am ajuns în satul Stănila. Aici, după cum se vede, drumul este impracticabil, nu pot ajunge decât mașinile de teren. Tocmai de aceea, femeile care încă locuiesc aici, atunci când văd o mașină, spun că în satul lor e sărbătoare. Situat la 12 km de Năhoiu, Stănila a devenit un cătun izolat de restul lumii. Drumul până aici este prea greu de parcurs cu un autoturism, iar dacă ajungi, ești întâmpinat de o imagine cum rară ți este dat să vezi. Casa răsfirată pe dealurile tăiate de câte o potecă îngustă, pe care cu greu mai vezi pe cineva trecând. Asta pentru că la Stănila mai sunt doar câțiva bătrâni, în general femei rămase singure, fără niciun ajutor, pentru care o pâine înseamnă o bucurie. Sosirea caravanei TV Buzău și GTC Motorsport i-a surprins și cu greu și-au putut găsi cuvintele pentru a spune ce au simțit. Doamne ferește, câte ne aduc ce vrei aici? Doamne, cât aveți nevoie, mă, băi? Bine, mai veniți și mai venim, o să mai încercăm să mai vin. Foarte bine, bre, foarte bine, foarte bine. Ce faceți? Cum vă descurcați? Foarte rău ne descurcăm. De ce, mamă? Foarte rău. N-avem unde lua pâine, n-avem unde lua nimica, etatea e prea mare, copiii avem departe și ne descurcăm greu, da. Sunteți singură? Singură, da. Omul a mor de 8 ani. Bune proște să fie cui... Să vă bucur. Pentru bătrânele din Stănila, casa și curtea în care locuiesc sunt tot ceea ce au de ani de zile. Un drum până la Năhoiu a devenit imposibil de făcut. Cu bastonul în mână și cu pași mărunți, femeile abia dacă mai pot ieși până la poartă. Sunt ani de zile de când nu au părăsit satul în care locuiesc. Nu mai mă port ușa la Năhoiu. Mai din fietre să ne ajute cel subit. Când ați fost ultima dată? N-am mai fost de mult. Mai țineți de câți ani? De câți ani? Mai țineți minte? Nu mai știu, ca multă. Eu nu pot pleca de acasă. Nici o pâine nu. De 3 ani. N-am mai plecat de acasă. De 3 ani n-ați mai plecat de aici? Da, n-am mai plecat de aici. Vedeți, vedeți, n-ați o mașină așa. Rar că... Când aud o mașină, ești la drum, ca să vezi. E sărbătoare că vine, da, mașină. Da, da. Singurătatea este apăsătoare, iar ziua trece greu la Stănila, căci timpul parcă s-a oprit în loc. Cu glasul tremurând și lacrimi în ochi, bătrânele spun că nu au nici măcar cu cine vorbi. Celor de aici nu le-a mai rămas decât credința în Dumnezeu. A rămas cu tine. Aveți cu cine vorbi aici, în zonă? Cu cine? Cu Dumnezeu. Încă nu avem cu cine, mamă. Ne chinui. Ca singură, e rău. Dumnezeu are grijă. Și noi rugăm pe Dumnezeu să vă ajute, Dumnezeu, pe unde călcați, să fiți fericiți, să nu fiți supărați. Să nu mâncați mâncarea cu nodul. Atunci e mai rău. Cuvintele bătrânelor din Stănila au lăsat urme adânci în sufletele celor care au ajuns la ele. Oamenii stingheri, singuri, casele foarte răsfirate și probabil că traiul de zi cu zi la bătrânețe se duce pe fiecare zi. O experiență unică, foarte emoționantă și cu siguranță se va mai repeta. Împărțirea pachetelor cu alimente a durat câteva ore, iar când am ajuns la tanti Eugenia era deja noapte. N-a întâmpinat pe prispă, bucuroasă că cineva și-a amintit și de ea. În doar câteva cuvinte simple, tanti Eugenia ne-a amintit o realitate dureroasă. Ajutați bătrânii, astăzi, mâine, nu-mi fiind, Dumnezeu știe.